Dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 2 zile. Să vedem ce mesaj are tarotul. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc și să lași tot aici mesajele care nu sunt pentru tine, deoarece cu siguranță ele apar pentru alte persoane. Hai să vedem ce mesaje are tarotul. În primul rând, văd aici că unii aveți de lucru, nu știu, lucrați cu mâinile, vă ocupați cu mai multe activități în același timp, poate vă ocupați cu un domeniu de activitate în care trebuie să aveți cunoștințe foarte multe, din toate părțile. Văd aici că încercați să găsiți o soluție la o problemă materială, deci o problemă care ține de bani, sau o situație care vorbește despre o persoană care nu prea știe ce vrea sau care evită o decizie în alte cazuri. Parcă este cineva care se joacă cu voi. Unii parcă vă simțiți puțin prinși, nu știu, vă simțiți mințiți, vă simțiți legați. Alții pur și simplu aveți foarte mult de lucru, nu știu, faceți curățenie, aveți de lucru, parcă alții e ca și cum vreți să rămâneți în această situație, nu vreți să schimbați. Și văd o persoană care vine și vă oferă ajutorul într-o zi de sărbătoare. Poate fi o persoană pe care voi o admirați, care este la depărtare de voi, însă văd și niște vești foarte bune care vin de la o persoană care ori își sărbătorește ziua de naștere, ori este o persoană căreia îi place foarte mult să petreacă, îi place foarte mult să se simtă bine, cum s-ar spune. Vă văd aici obosiți pe unii dintre voi și în alte cazuri văd că, nu știu, sfatul cărților este să vă mai odihniți, da? Este ca și cum nu prea mai suportați apăsarea într-o situație și vreți să puneți capăt. Văd o veste care poate apărea din străinătate sau de undeva, dintr-un alt oraș, într-o altă țară, o veste pe internet. Nu știu, e ca și cum cineva nu vă răspunde la mesaje sau cineva nu vă sună. Alții pur și simplu sunteți ocupați de ceva anume, vă sacrificați pentru o pasiune de-a voastră. Văd o revedere și o dorință a unei persoane de a repara o relație. Ia uitați. Faceți o înțelegere cu cineva. Poate aveți legătură cu o persoană foarte puternică, o persoană care mereu și-a schimbat locul de muncă. Mereu s-a reinventat. O discuție cu o persoană din familie văd aici sau o persoană pe care voi o respectați foarte mult, deci discutați cu cineva la telefon. Poate chiar împreună cu o persoană dragă vouă, discutați despre viitorul vostru ca și familie, ca și cuplu. Foarte multă bucurie văd aici și o veste foarte bună, o veste de pace. În alte cazuri, dacă sunteți singuri,
Văd aici că, nu știu, o persoană din familie ar putea să vă ajute foarte mult. Văd o discuție la o vreme de seară cu o persoană specială, dar poate fi o discuție care ține de a petrece, nu știu, unii aflați de un final, pe de altă parte. Cineva, nu știu, aflați de un divorț, aflați de o despărțire. Sau vedeți că dacă mergeți la o întâlnire, la o petrecere, puteți să cunoașteți o nouă persoană în următoarele zile, dar, nu știu, e cineva care s-a despărțit recent, pe de altă parte. Văd o femeie care este ca o mamă pentru voi sau chiar este mama și care vă poate ajuta, vă poate ghida în ceea ce vreți voi să faceți. Ia să vedem. O veste foarte bună aici care apare. Deci dacă așteptați un răspuns, acesta este da, dar mai durează. Adică nu se întâmplă neapărat acum în următoarele 2 zile. Pentru că văd pe cineva care se simte lăsat deoparte, cineva care se simte trădat aici. Poate e o persoană ușor orgolioasă. Ce vă apasă? Da, apăsarea vine din trecut, vă vin tot felul de gânduri aici, văd că din trecut și vă chinuie. Nu vă lasă în pace. Dar tocmai pentru că voi trebuie să învățați aici să vedeți lucrurile și altfel. De asemenea, văd o apăsare mare care ține de un copil sau de o persoană mai tânără. Sau de ceva la care voi lucrați aici de mult timp. Poate a fost o perioadă în care nu ați comunicat cu cineva anume, dar acum aveți ocazie. Poate fi o femeie importantă, poate fi un prieten. Și răspunsul e da aici pentru voi, indiferent ce așteptați. O persoană care studiază, văd aici, adică voi încercați să aflați tot felul de informații în legătură cu situația în care sunteți și ia uitați că apare o veste bună și poate chiar, cine știe, e vorba și de niște bani sau de un cadou scump. Wow, s-au întors 2 cărți, turnul și cu magician, turnul și cu 2 de cupe. Aici e ca și cum, nu știu, sunteți într-o relație care e pe final, adică ori se termină, ori deja s-a încheiat relația. Poate fi o relație de trio, nu știu. A rămas doar pasiunea în unele cazuri. În alte cazuri, parcă vreți să lămuriți o situație care ține de viața voastră privată sau care ține de o pasiune pe care o aveți față de cineva, față de ceva anume. Și parcă încercați acum să mai studiați problema, să mai analizați situația. Vreți să vedeți totuși despre ce este vorba. Parcă vreți să faceți un cadou sau pregătiți un cadou, să pregătiți ceva pentru o petrecere, pentru o căsătorie, pentru o persoană care e la distanță de voi. Vă văd destul de apăsați, destul de nesiguri pe voi. Voi aici trebuie să rezolvați niște probleme de familie sau niște traume pe care le aveți din trecut. În legătură cu viața voastră privată, pentru cei care sunteți singuri, vedeți că poate apărea o persoană, dar care ori pleacă mereu în străinătate, ori este o persoană care are legătură cu internetul, poate este o persoană mai protejată, cineva care are tot ce-i trebuie și care nu comunică așa cu oricine. Puteți să cunoașteți. Iar dacă ați întrebat de o relație, aici
la o zi mare, la o zi sfântă, indiferent de religia din care faceți parte, aici lucrurile se clarifică, asta e clar. Exact, blocajul ăsta să știți că are legătură cu copilărie sau cu ceva vechi, dar se încheie. Că în sfârșit aflați aici adevărul, în sfârșit aflați cum stau lucrurile, da? Ia să vedem noi. Ce-i cu relația asta? Sau ce-i cu persoana asta? Da, voi vă simțiți trădați aici sau ați fost trădați. Ia uitați. Deci ați fost trădați sau vă simțiți trădați. Ce trebuie să învățați? Da? Trebuie să învățați partea asta practică mai mult a vieții. Și să nu vă mai sacrificați aici. Și oricum o să înțelegeți lucrul acesta. Ia să vedem ce vă apasă. Vă apasă, nu știu, ori unii vă comportați mult mai maturi decât sunteți. Este o apăsare aici care vine din partea unei persoane care nu prea a mai comunicat cu voi sau o persoană mai rigidă, cineva pe care voi respectați foarte mult sau poate să fie și o relație în care nu prea mai este așa multă comunicare. Aici văd o femeie foarte blândă, dulce, sensibilă. Este o femeie care se poate ocupa cu zona spirituală, cu zona vindecării, zona medicală, în alte cazuri. Și care, să știți că, nu știu, parcă este teamă să-și deschidă inima, parcă stă acolo undeva închisă și așteaptă. Poate sunteți voi sau e altcineva. Care ori își sărbătorește ziua de naștere, ori are ceva de făcut, poate sunteți voi. Și aici văd că vor fi niște neînțelegeri sau o discuție puțin în contradictoriu. Parcă cineva care se simte abandonat, văd aici, care se simte lăsat deoparte. Și hai să vedem ce-i cu luna. Wow! Dragii mei, voi aici aflați de un inamic sau e ca și cum în sfârșit vi se luminează mintea. Aflați de un final. Ia uitați, se luminează lucrurile. Vedeți că un bărbat aici v-ar putea ajuta. Un bărbat cu uniformă. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa, zodia Pești, Rac, Scorpion, Leu, Săgetător, Berbec, Taur, Fecioară, Capricorn și zodii de aer foarte puțin, să spun Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mai slab cu zodiile de aer, dar e posibil, da? Să aveți legătură. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să dați acest videoclip mai departe sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă și de asemenea vă aștept și în comunitatea acestui canal dacă doriți și să apăsați și butonul mulțumesc. Vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și, dragii mei, vă invit cu drag la o altă citire dacă vreți să mai vizionați.